ninge. Ies din adăpostul stației de autobuz și mă urc în mașină. Tremur și nu de frig, ci de emoție, e prima oră de condus. Instructorul auto îmi ia palmele înghețate între ale lui și îmi spune așa: e simplu să mergi repede, cel mai greu este să înveți să mergi încet. Despre viteză sau cât ne ia să ne parcurgem viața liniar de la start la linia de sosire. Când ne naștem, moartea începe să meargă și vine spre noi. Ea nu se grăbește nicăieri. Noi da, ne grăbim. Ne grăbim spre o iubire, spre o întâlnire, spre finalul unei zile de muncă. Ne grăbim atunci când traversăm strada de teamă să nu se facă roșu. Dacă ar fi să măsurăm viteza cu care ne parcurgem viața, am fi probabil cei mai buni maratoniști. Sună telefonul. Alo, mama, dormi? Dormi, ești acasă. Hai bine, vorbim mai târziu. Nu înțelegi nimic. Pui capul înapoi pe pernă și mai tragi un pic de frântura asta de somn dulce. Mama știa. Ne grăbim. Mă dau jos din pat pentru că telefonul sună din nou și de data asta nu mă caută nimeni. E doar alarma care îmi spune că e târziu. Mă grăbesc să-mi acopăr rutina zilnică și mă urc în mașină. A fost frig azi noapte, parbrizul e acoperit cu gheață pe care n-am timp să o curăț temeinic și plec așa. Drumul spre birou e aproape întotdeauna același. Aceleași trei voci la radio, aceeași cafea de la benzinărie, aceleași trei țigări. 25 octombrie 2016, 8:37. Merg de vreo 5 minute. Mi se pare însă că a trecut o veșnicie. Mă grăbesc. Mă uit în față, să nu vină nimic. Mă uit în spate, să mă asigur că nu mai depășește nimeni rândul de mașini din care vreau să ies. Dau semnal și intru în depășire. Mă grăbesc. Ce nu știu e că în dimineața asta se mai grăbește cineva. Și brusc, toate coordonatele cunoscute dispar. Nu mai e timp, nu mai e spațiu, nu mai e gravitație. Și încep să vezi brusc, prin întunericul pe care ți-l aștern ploapele proaspăt închise. Și aș fi vrut să mai ai un pic de timp, așa fragil, să înveți să strălucești și nu de acolo, de sus. Și se oprește tot. Mi-amintesc zidul din stânga mea, mașinile din dreapta și Dacia albă care tocmai îmi tăiase calea. Mi-amintesc trosnitul tablei sub forța impactului și Dacia rostogolindu-se de parcă 1000 de ori. Și se termină. Și mă gândesc la mama care știuse. Mama care, în loc de grijă pentru tata, pentru pisici, pentru lista de cumpărături pentru acasă, ar fi putut foarte bine să se oprească pe un colț de stradă, ironic, pe strada Speranței, și să aprindă o lumină. A ei ar fi putut să se fi stins de mult, din grabă. Și în loc să șteargă praful, să șteargă lacrimile pe care nu le mai are și să nu mai fie niciodată om, din grabă. Se spune că nimic nu călătorește mai repede decât viteza luminii. Ei bine, și întunericul? Eu, într-o dimineață de marți, de vreme, m-am oprit. Nu mai am loc în suflet de tristețe, de ură, de ranchiună. Nu mai formulez gânduri grele și nu mai rostesc cuvinte tăioase. Nu mai alerg de nebună prin viață. Iar vouă, voi, toți cei care timp de 5 minute ați stat cu minți și ați ascultat,
Vă cer nu să vă opriți, nu să nu mai alergați, ci să nu vă mai grăbiți. Nu vă mai grăbiți să străluciți de acolo de sus, dintre stele. Străluciți azi, aici, dinăuntru, prezent. Căci e simplu să mergi repede. Cel mai greu este să înveți să mergi încet. Mă înclin.